Să mergem la prima navă în inspecție. O să vedem exact condițiile de muncă și viață la bord ale navigatorilor. Federația Internațională de Transport a anunțat demararea unor inspecții în teritoriu pentru a fi luate în vizor problemele din teren. Inspectorii ITF verifică dacă toate condițiile de la bord sunt în conformitate cu cerințele Convenției MELE C-2006. Activitatea vine după ce numai anul trecut au fost raportate o serie de probleme. În anii trecuți, sindicatele din Marea Neagră au raportat o creștere a frecvenței accidentelor serioase și condiții substandard de muncă și viață ale navigatorilor de pe navele din această zonă. Odată cu intrarea în vigoare a MELE C-2006 și ratificarea ei de către cele trei țări din regiune, România, Bulgaria și Rusia, a apărut un nou instrument de lucru în combaterea navelor substandard ca și a navelor care nu oferă condiții decente de muncă. Inspectorii au continuat să se confrunte cu un număr mare de cazuri de neplată a salariilor, încălcarea legislației și standardelor internaționale, condiții proaste de muncă, abandonuri ale navelor și pierderi de vieți omenești. În Marea Neagră sunt active până la această dată în jur de 2100 de nave. I-am dat un avertisment, le-am spus despre ce e vorba, le-am spus și navigatorilor ce drepturi au, pentru că informăm și drepturile lor, astfel încât să știe că aici, în România, lucrurile nu pot sta altfel. Din 2012 și până în prezent au fost raportate peste 200 de nave cu probleme grave, iar în alte 300 de cazuri a fost raportată neplata salariilor.